Îi dăm? Da. Da, să folosim tot timpul. Că Da. am avut 40, după aia am răzut la 30, după aia am răzut la 17 și nu știu câte o să reușesc din ele. Începem, da? Ok. Bine. În primul rând, mulțumesc că ați acceptat invitația la o discuție nescriptată, fără întrebări înainte, apreciez lucrul ăsta. Mulțumesc. Avem o puțină mică putere de decizie în momentul ăsta care au curajul să iasă să vorbească deschis și avem nevoie de câteva răspunsuri, dar înainte de asta trebuie totuși să, cum e vorba, să dăm cezarului ce al cezarului sau să dăm Dianei ce al Dianei. Din ce studiez eu, acum nu știu, n-am mers suficient în spate, dar sunteți unul dintre cei mai tineri miniștri pe care a avut țara până acum. Da, cel puțin din perioada democratică a României sunt cel mai tânăr, n-am mers mai în spate. Să văd exact care este situația. Se pare că sistemul sau democrația vă testează în mai multe feluri. Ați trecut deja prin 2 moțiuni. Da. S-a cerut demisia. Da. S-a urlat la dumneavoastră în Parlament. Am avut și aceste momente, să zicem, nu neapărat foarte bune pentru democrația din România. Și am auzit și cuvântul război. Sunteți în război cu cine? Nu știu, război nu știu dacă am folosit, dar duc niște lupte pe... Nu știu acum, dar există niște lupte pe care le duc mai ales pe zona de păduri, unde e foarte mare zbatere. Okay. Și probabil că eu consider război. Da. Acum, nu știu cât de bine vă simțiți pregătită pentru războiul ăsta, pentru că veniți din avocatură. Da. Ceea ce înseamnă că citesc foarte atent toate documentele spre surprinderea lor și spre neliniștea lor. Cu toate astea, nu aveți legături cu pădurile dinainte. Am avut 5 ani de zile în Parlament, în Comisia de Mediu, unde am depus zeci de proiecte legislative pe mediu și ne-am trecut chiar și zeci de amendamente. Până când intrăm totuși la chestia asta de birocrație, care sunt convins că este foarte interesantă de acolo din interior, cum vă motivați, pentru că veniți totuși dintr-o zonă productivă, cum vă motivați dimineața să plecați la serviciu? Am 30 și un pic, mă trezesc dimineața, sunt ministrul la mediu și mă duc la serviciu. De ce? Pentru că eu cred că trebuie să se întâmple niște lucruri, să schimbăm niște lucruri în țara asta. Nu cred că mai pot merge lucrurile cum au mers până acum. Și sigur că nu mă trezesc motivată, am mai zis asta în fiecare zi, nu suntem niște roboței în care în fiecare zi ne găsim energia și gata, astăzi rupe munții și mâine tot așa și poi mâine tot așa. Este mai degrabă un lucru de obicei. Mi-am asumat că facem niște modificări, asta înseamnă că în fiecare zi am chef sau... Dumneavoastră? Eu personal mi-am asumat când am luat acest mandat. Am o responsabilitate uriașă să fac niște lucruri, să se schimbe niște lucruri în bine pe zona de mediu. Acolo de inițiativa dumneavoastră, adică când spuneți că ne-am asumat, inclusiv guvernul. Inclusiv guvernul. Păi, bineînțeles, și partidele care fac parte din coaliție, pentru că această coaliție este o coaliție oarecum nenaturală. Da. Este o coaliție creată din niște partide care nu au foarte mult în comun așa. Și atunci, carta acestei coaliții, dacă vreți, promisiunea făcută este programul de guvernare, care este asumat de guvern și care propune mai multe măsuri care trebuie să fie luate, pe care avem datoria să le livrăm. Atât cât mai putem. Da. Până nu pică. Păi, nu există niciun guvern care a ținut pe viață. Hai că vă dau acum breaking news-ul. Nu există niciun guvern și niciun ministru care a reușit să supraviețuiască zeci de ani de zile. Ați supraviețuit totuși după ce v-ați luat de niște instituții care păreau impenetrabile. La Ron Silva n-a reușit nimeni înainte, sau cel puțin nu a vrut. Și am niște cifre. De la 41 de direcții la 13 s-a finalizat? Asta este propunerea pe care am făcut-o. Suntem în ultimele discuții. Da, văd că există o tendință de a crește numărul de direcții. Vom găsi un compromis astfel încât să treacă totuși reforma și să existe o reorganizare. Deci, propunerea pe care o am de 13 direcții este în acest moment blocată de aproximativ 3 luni, cel puțin, în avizele date la guvern. Okay. Și suntem în aceste discuții foarte tehnice. Eu sper că în aceste zile sper că chiar această săptămână. Nu știu când dați această emisiune. S-ar putea să avem o surpriză că la momentul în care am dat acest interviu să nu fi fost încă rezolvată și chiar în momentul în care a publicat să fie. Împreună cu cei 99 de directori care devin 17? Dacă vor fi mai mult de 13 direcții, va crește cu numărul de direcții. Deci, practic, aveți o țintă curajoasă și s-ar putea să negociați ceva... Ținta a fost chiar de 9 la început. Eu am propus inițial o reorganizare făcută pe modelul găzilor forestiere. Da.
Bun, vom vedea exact. A durat, să știți, foarte mult și chiar și faptul că există această hotărâre de guvern a fost un subiect de dezbatere, pentru că mulți se așteptau să renunț cu totul la reorganizare, să nu mai existe niciun fel de reorganizare. Nu am foarte mult timp, o să galopăm Da. prin câteva întrebări. Body cam-urile pe pădurari? Se fac. Am dat hotărâre de guvern și anul acesta eu nu voi aproba un buget al Romsilva care nu cuprinde investițiile pe achiziționarea de body cam-uri. Foarte interesant. Și pe mine m-a surprins că sindicatul a ieșit în stradă, deși pădurarii sunt bătuți de hoții de lemne. Da, și în ultimii ani de zile și-au aprobat foarte multe investiții, inclusiv pentru hoteluri de lux de 4 stele, dar nu au avut banii necesari pentru investiții mult mai mici, de exemplu, body cam-uri. Cum rezistat la presiunea de la Romsilva? Sunt oameni foarte puternici acolo, adică lemnul care se recoltează din România este adunat multe miliarde în anii ăștia. Cam cum arată o formă de presiune? Sună un telefon, vine cineva în audiență? Sunt foarte multe, mai degrabă, amenințări că vor fi făcute proteste, că voi avea toate partidele împotriva mea, că nu va fi, adică cumva presiunea nu vine neapărat din interior pentru că nu au o rană pe care să pună mâna să zică te avem la mână cu asta. Și atunci cumva presiunea vine mai degrabă din toată lumea pe care o lasă cumva ca impresie să zică îi avem pe toți în spatele nostru. Tu ești una singură și noi îi avem pe restul în spatele nostru. Dar eu nu cred că e chiar așa. Sunt pădurari care vă susțin? Da. Cam Da. cât, știți? N-am făcut o statistică, dar de exemplu, când am ieșit pe body cam-uri și când am ieșit pe toate GPS-urile pe mașini, pe ideea că vor fi inclusiv radare lidar care vor scana pădurile, foarte mulți pădurari ne-au scris că în sfârșit simt că există cineva care le va lua apărarea în momentul în care ei se vor duce să se lupte împotriva mafiei lemnului. Pentru că problema reală este că ei acolo în local, de cele mai multe ori, sunt împotriva tuturor. Atunci simt Toată presiunea asta. Am văzut pădurari care au fost omorâți. Da? Deci avem multe cazuri de pădurari care au fost omorâți, pădurari care au fost hărțuiți, amenințați. Și atunci ei practic nu simțeau că sistemul este în spatele lor. Ei simțeau sistemul ca și cum e de fapt mai degrabă de partea mafiei. Și atunci în sfârșit simt că se fac niște pași să sancționăm mafia. Ok, dar este încă o chestie la fază de proiect? Partea de scanare lidar va fi finalizată în luna august pentru că este prin PNRR, este trecută și am reușit să o facem cât mai... 2026 o să știm care e pădurea. 2026 vom avea deja tot sistemul funcțional. Scanarea pădurii durează între 1 și 3 ani de zile pentru că sunt sute de ore de zbor cu avion, adică e un proces întreg, dar va începe sistemul. Cum comparăm datele? Adică odată ce avem o hartă 3D a pădurii... O să fie recurent făcute. Asta este ideea. La ce intervale? Depinde foarte mult. Noi n-am făcut încă, este pentru prima dată când se va face așa ceva și propunerea pe care noi o avem va fi să se facă o scanare între minim un an distanță. Da? Deci să fie finalizată scanarea și apoi la un an de lemn se vede și de la fereastră. Nu trebuie neapărat să mă uit din avion cu lidarul. Da, problema este că nu au fost trimise până acum în judecată și nu au fost finalizate dosarele. Deci plângeri penale există, doar că ele... Cam câte? Nu am acum numărul exact cu... Întrebare, chiar am pus o interpelare oficială, deci există răspunsurile acestea, se poate uita oricine pe Camera Deputaților. Mai degrabă în termene. Ajung să se prescrie foarte multe dintre ele. Am avut unele dintre cele mai mari cazuri de corupție cu dosare în care infractorii au recunoscut că au tăiat ilegal sau că au obținut prin retrocedări ilegale acele terenuri și apoi ulterior procesele s-au finalizat pentru că au fost prescrise faptele și oameni care au recunoscut în instanță că au făcut faptele respective au scăpat basma curată. E un mod de operare la noi, nu? Da, din păcate. De asta trebuie să luptăm și de asta cred că asumarea măsurilor de care vorbeam mai devreme e mult mai amplă decât de pe mediu. Degeaba scanăm cu lidar, o să avem o hartă 3D frumoasă a tuturor pădurilor din țara asta, o să știm ce lipsește și după aceea ne ducem să-i chemăm în instanță și după aia judecătorul să-i facă scăpați. Da, numai că eu cred că contează pentru ei foarte mult faptul că în sfârșit nu mai întoarce nimeni dar o parte importantă din autorități nu mai întorc ochii. Unul la mână, am avut raportul pe activitatea Romsilva, a Corpului de Control, care a ieșit public, care a arătat dezastrul din economia și din toate măsurile pe care le-au luat ei. Ăsta a fost un document care, în mod normal, cu altcineva la cârmă n-ar mai fi ieșit niciodată. Ar fi fost acolo îngropat, nu s-ar mai fi întâmplat nimic.
Garda forestieră va avea KPI pentru prima dată în foarte mulți ani de zile. Ce înseamnă KPI pentru audiența? KPI înseamnă criterii de performanță, număr de controale. I-am și anunțat deja că în momentul în care vor exista controale, sistemul va fi unul foarte simplu. Dacă există plângeri și sesizări și ei se duc pe teren și zic e totul perfect, e totul roz, nu este niciun fel de problemă. E posibil să fie totul perfect și totul roz. Dar în momentul în care s-a depus un dosar cu această mențiune, dosarul respectiv, plângerea respectivă, răspunsul respectiv este pus deoparte într-un fișier și odată pe lună se va trage la întâmplare, nu știu, se vor trage 2-3 răspunsuri în care totul era perfect și vom face control, supracontrol. Dacă reiese că în controalele în care ei s-au dus pe teren, au întors ochii, au ascuns infracțiuni, de fapt pe teren era cu totul și cu totul altă situație decât ce au scris ei acolo, vom lua absolut toate măsurile necesare și disciplinare și la nivel penal care se impun în astfel de situații. Deci mesajul foarte clar transmis este nu mai vrem să întoarcem ochii la infracțiuni și suntem dispuși să alocăm enorm de multă energie ca să prindem oamenii care până acum scăpau printre degete. Deci, practic, ne trebuie niște incoruptibili care să vină peste cei care controlează. Da, și ne trebuie să înțeleagă foarte clar cei care fac controlul în teren că vor fi controlați și ei. Pentru că acum nu prea se întâmplă. Până acum nu prea s-a întâmplat, nu. M-aș fi bucurat să avem mai mult timp să vă întreb despre construcțiile ilegale de pe litoral, dar în alea 4 mi s-a demolat ceva? Deja am dărâmat aproape toate construcțiile ilegale din Năvodari. Din câte știu eu, mai este o singură construcție rămasă la Năvodari dintre plajele închiriate, care refuză așa proprietarii să o dea jos și înțeleg că de câteva zile s-a mers în instanță deja să fie dărâmată. Ce nu înțeleg oamenii în legătură cu accesul la apă? Pentru că este un drept european. Este unul dintre puținele locuri de pe planetă unde accesul la apă nu poate fi îngrădit. Și cu toate astea vedem această dorință greu de stăvilită a oamenilor cu bani să pună mâna pe orice înseamnă margine de lac, plajă și lucruri de felul ăsta. Vorbiți de balastiere, nu? Adică cum gestionăm resursele de apă. De lacul Herăstrău. Mă uit aici că e plin de niște cluburi care pe parcursul anilor au mai fost controlate, demolate, reconstruite. Bun, deci tot ce înseamnă nerespectarea legislației pe ape, de a proteja, fie că e vorba de lacuri, fie că e vorba de râuri, asta ne duce clar la lipsa accesului de apă în anumite comunități, ne duce la faptul că comunitățile respective sunt de cele mai multe ori mult mai vulnerabile în fața inundațiilor. Deci un râu care a fost gestionat sau niște case care au fost puse fix lângă albia râului, în mod evident în momentul în care îți vine inundația, ele nu aveau ce să caute acolo, în mod evident sunt luate de ape. Adică oamenii sunt în pericol pentru faptul că se dau avize care nu respectă legislația foarte aproape de apă, pentru faptul că se gestionează ilegal, se dau avize și după aia se modifică complet malurile lacurilor, malurile râurilor. Nu știu dacă se înțelege că în România au murit copii. În ultimii 3 ani de zile avem 3 copii care au murit din cauza unor iazuri care au fost gestionate și al unor balastiere care au fost gestionate incorect și apoi copiii respectivi, ajungând în zonele respective, au fost luați de curenți. Deci noi am avut 3 copii care au fost practic omorâți de aceste practici ilegale din ultimii 3 ani doar în ultimii 3 ani de zile. Deci sunt consecințe foarte mari pentru faptul că nu respectăm și că nu s-a respectat până acum la literă legislația de mediu. Dar e aceeași problemă, să știți, peste tot. Deci este o problemă uriașă. Când a fost cazul de la Crevedia, s-a făcut controlul legat de toate punctele în care aveau GPL-urile. Și acolo s-a descoperit că procente uriașe din GPL-urile care existau nu respectau legislația și că dacă ar fi explodat altele în alte localități, exact aceeași situație tragică am fi avut-o ca și la Crevedia. Dacă vorbim de punctele Seveso, care tot așa sunt niște puncte foarte periculoase, cu deșeuri foarte periculoase, la care trebuie să faci la o anumită distanță construcții de ele, o să vedem că în România punctele respective sunt foarte apropiate de zone chiar locuite de oameni. Deci, noi avem această problemă, de fapt, pe o marjă foarte largă de subiecte, în care, de-a lungul timpului, pentru că autoritățile care au dat avize s-au comportat mai degrabă ca și cum puterea de a da aviz era aleatorie. Dacă primesc un telefon de unde trebuie, avizul se dă. Dacă nu primesc telefonul respectiv, nu mai se dă avizul. Și faptul că avizele astea n-au fost respectate de-a lungul timpului ne pun pe noi în pericol viața. Ce încerc eu să fac acum la Ministerul Mediului pe bucățica de avize pe mediu, dar gândiți-vă că avem avize în o grămadă de alte domenii,
pe bucățica de mediu este să transmit mesajul foarte clar că nu mai trebuie să se răspundă la telefoane, că de la minister nu mai vine niciun telefon pentru niciun fel de aviz și mai mult decât atât că vom face controale. Deci acolo unde se dau avizele cu încălcarea legislației, noi vom face controale. Noi nu putem să le spunem la nivel local ce aviz să dea sau să nu dea, dar vom face controale. Pe partea de apă este o discuție întreagă, de aceea ați avut și moțiune. Devine un subiect din ce în ce mai important pe măsură ce apa începe să devină o chestiune complicată. Și vin vremuri și mai interesante pentru partea asta de apă, despre care cu siguranță vom mai vorbi destul. Pe partea de apă este și o zonă foarte mare de fake news-uri. În momentul în care s-a creat toată situația de la Paltinu, deși existau documente foarte clare care să arate care au fost responsabilitățile, deși existau toate aceste lucruri cheie, s-au scris în zilele respective mii de articole cu fake news-uri pentru că le-am urmărit. Am dat aceste rapoarte. Nu și ONG-urile, că ONG-urile vă acuză și pe dumneavoastră pe zonele protejate, pe tot felul de subiecte genul ăsta legate subiecte diferite, deci unul la mână. Pe zona de Paltinu, repet, acolo a fost un întreg arsenal, să zicem așa, de mii de articole care au apărut în câteva zile, deci e clar că a fost un lucru coordonat. Să zicem că le-a venit la fileu și au tras tare în ea. Da. Hai să zicem asta, dar uitați, vedeți, în același timp, la Curtea de Argeș nu avem apă potabilă, oamenii nu au apă potabilă de 3 luni de zile și acolo doar pentru că alte autorități sunt responsabile, în speță de baraj și de lucrări hidroelectrice cu Ministerul Energiei, iar la apa potabilă, compania care e în subordinea Consiliului Local, acolo nu mai sunt aceleași, nu mai e nici măcar aceeași atenție, nu doar că nu mai este același nivel de a discuta despre subiect, deși oamenii respectiv nu au de 3 luni de zile apă și nu sunt întrebate nici autoritățile cu responsabilități, nu vedem nicăieri scrise subiectele respective. Și asta pe de-o parte, de-aia zic că e și coordonat, pentru că da, a fost ridicat cumva la fileu subiectul, dar a fost și coordonat și a fost cu foarte multe fake news-uri. În același timp, aur pe subiectul respectiv, în momentul de criză, a ieșit public că se vor dărâma barajele. Asta a fost un fake news care până la urmă a creat panică, care a ținut de siguranța națională. Noi am făcut plângeri. Deci noi să ieșim și pe partea aceasta, din punctul meu de vedere, nu se mai poate permite să creezi o teamă, o panică reală pe un subiect într-o situație de criză, să destabilizeze activitatea unor instituții cu niște minciuni pe securitate națională. Deci asta nu se mai poate. Dar, pe partea cealaltă cu ONG-urile. La Paltinu. Da. La Paltinu, totuși, mi-ați dat acea senzație că am mai umblat un pic prin ministere, că am recunoscut bunăvoința, dar, din păcate, nu păreați că aveați toate instrumentele, nu aveați toate hățurile asupra problemei. Instrumentele sunt cele care sunt legale. Practic, de la Ministerul Mediului se poate lua... Ca ministru, nu părea că sunteți chiar în control acolo. Ministerul Mediului este un animal mare, complicat, și asta vreau să vă întreb. Dacă noastră îl călăriți sau vă duceți cu el după... Din când în când îl mai... Știți că elefantul nu poate fi convins să meargă stânga sau dreapta. Poți doar să-l duci așa cu lugu-lugu, să-l păcălești. 35 de ani de adus oamenii în această instituție, pe de-o parte unii competenți, alții care sunt acolo ca să facă, repet, să răspundă la telefoane și să dea anumite decizii în momente cheie, înseamnă că orice reformă ai vrea să faci, nu o să poți să o faci peste noapte. Este clar că este un sistem care este refractar la schimbări și oricine ar veni, în afară de un dictator, și nu ne dorim dictatori în instituții publice, nu ne dorim să ne întoarcem în vremuri de mult apuse, orice om care vine cu un sistem și cu valori democratice și cu un respect față de statutul de drept, ceea ce ar trebui să avem, înseamnă că se va opune unui sistem care are toate pârghile necesare să vină și să se apere în justiție, să vină să se apere și public în spațiu public, să dea comunicate de presă, adică să mai știu eu. Să dea înapoi. Gălăgie, să dea înapoi. Puterea mea nu trebuie să fie să pot să le zic tuturor nu și să îi opresc deodată. Puterea noastră trebuie să fie să creăm instituțiile și procesele interne, să aducem anticorpii din instituții. Nu va ajunge timpul, asta trebuie să vă dau o veste. Da, eu sunt convinsă că... Nu sunteți primul ministru bine intenționat pe care îl văd și probabil vă imaginați că mai aveți 2 ani. Eu n-aș paria pe 2. Nu, ritmul la care fac reforme în momentul de față și la care împing măsuri, în niciun caz nu este un ritm în care mă gândesc că mai am 2 ani de zile. Eu mă gândesc și realizez toate lucrurile cu gândul că avem foarte puțin timp să împingem reformele. N-am în minte, adică... Vă gândiți serios la scenariul PSD-Aur?
Am văzut că Aur la un moment dat a ieșit să zică că ar face cu PSD și am văzut de asemenea și cum PSD s-a unit cu Aur în mai multe ocazii critice. Acum, nu, sper să nu ajungem acolo, dar, repet, treaba noastră este să ne facem bucățica și să arătăm oamenilor că se pot face lucrurile și altfel. Sunt tare curios ce o să rămână din alea, pentru că am mai auzit povestea asta la alți miniștri bine intenționați, după care sunt schimbați și se face, cum era aia la Windows, știi, că dai înapoi la ultima versiune cunoscută, că aia creșuit, dă blue screen, dai reset, perci tot și te întorci la versiunea anterioară. Da, îi va costa public să dea înapoi toate reformele pe care le-am Cred că trecut. își permit luxul. Dacă își permit luxul, înseamnă că avem o problemă de democrație în noi ca cetățeni, pentru că dacă ei nu sunt sancționați, adică oricine ar veni după, dacă dă toate aceste măsuri și își permite luxul în sensul care nu pierde voturi, n-ai cum să regimentezi un lucru decât prin Constituție. Deci maximul pe care poți să-l faci este prin Constituție. Orice lege pe care o dai astăzi, mâine poate să fie dată înapoi de oricine vine. Cred Întrebarea că este... Păi, bun, ne ajută societatea civilă în mod evident și suntem în continuare parteneri pe mai multe subiecte. Dar nu pe toate, adică nu reușiți să vă țineți toate ONG-urile în spatele noastre, pentru că dacă vreți să faceți schimbările astea, nu le puteți face singură împotriva tuturor. Dar sunt perfect de acord că o să fie și puncte în care nu o să avem 100% același punct de vedere, dar asta nu înseamnă a fi partener cu orice entitate, nu înseamnă să fii de acord 100%. Există reavoință la ONG-urile astea de mediu? Nu cred. Și atunci de ce vă atacă? Am avut, cred că 2 puncte în care să zicem că au existat diferențe de perspectivă. Zonele prioritare pentru biodiversitate, unde, într-adevăr, eu cred că pentru a reuși să trecem jalonul din PNRR și pentru a reuși să recâștigăm încrederea comunităților, va trebui să trecem aceste zone cu acordul comunităților. Lucru care, de altfel, este aplicabil astăzi și pentru arile protejate de interes național. E vorba de cei 10% din... Cei 10% care trebuie să fie în zone de protecție strictă. Dacă vrem să trecem 10% din teritoriul României în protecție strictă, nu cred că se poate face asta numai cu pumnul în masă. Cred că va trebui să fie o discuție reală cu toate comunitățile și, da, sigur, și cu un calendar asumat, cu niște obligații și din partea lor. Nu mandatul dumneavoastră. Păi, oricum trebuie să fie până în 2030 făcute. Și vreau doar să vă zic cumva și realitatea din celelalte state europene, pentru că nu există astăzi niciun fel de sancțiune prevăzută pentru neîndeplinirea acestei strategii. Nu prea mai există alte state care astăzi trec legislația pentru aceste zone sau care își asumă că vor trece imediat mai multe calupuri anul acesta. Noi avem această obligație pentru că ne-am trecut-o ca obligație care este atașată și de bani prin PNRR. Și atunci asta ne forțează și într-un lucru bun. Eu cred că e bine că facem, că avem această presiune pusă pe noi. Ne forțează să facem un pas înainte anul acesta. Dar alte state care nu au obligațiile prin PNRR și nu există sancțiuni pentru îndeplinirea țintei la nivel european, alte state vor face mult mai încet aceste demersuri. Asta e birocrație, este până la urmă hărțogărie și ați împins-o un pic mai departe. Nu o veți rezolva în mandatul nostru, nu știu când o să o rezolvăm. Păi nu, stați o secundă. Noi avem astăzi, repet, am adus-o mai aproape. Pentru că noi dacă nu aveam PNRR-ul, vreau doar să înțelegeți, dacă nu aveam PNRR-ul, anul acesta nu trece această lege. Noi anul acesta avem, nu doar să trecem legea. Ce ne reține să o trecem și fără PNRR? Ce ne reține să punem zone de protecție strictă pentru mediu? Pentru spațiu natural. Suntem ultima bucată de natură din Europa, care mai are sălbăticie, păduri virgine, zone neconstruite. Dacă zbori pe deasupra Occidentului, mai ales în zona de munte, nu te aștepți ca la altitudini atât de mari să vezi case presărate peste tot și să nu mai ai atât de multă biodiversitate cum avem noi. Evident, cu neajunsurile de rigoare, că mai avem urși care sunt la drum. Arile Natura 2000, de exemplu, care au fost făcute cu interdicțiile date cu obligația dată către comunități, nu s-a întrebat absolut nimic. Sunt unele dintre cele mai controversate și contestate astăzi arii în comunitățile locale. Ce au reușit să creeze prin faptul că s-a creat un mecanism prin care s-a impus limita arilor Natura 2000 a fost că astăzi în județe întregi din România există un narativ foarte anti-situri Natura 2000, ca să nu zic anti-UE pe aceste subiecte. Noi nu putem deci noi dacă vrem să aducem comunitățile alături de noi, dacă vrem o protecție reală a acestor zone, dacă vrem să nu naștem niște sentimente într-un val în care vedem că
mișcările extremiste cresc din ce în ce mai mult. Dar oamenii care stau cu pădurea, de... în statele în care cade pădurea pe case, oamenii nu o să vadă vreo problemă urgentă de mediu. Și atunci trebuie cumva să-i convingem. Cum îi convingem noi pe oamenii ăia? Nu știu, e discuție complicată. Anul acesta va trebui să adoptăm un calup de zone de prioritare pentru biodiversitate cu protecție strictă și un calup cu management activ. Okay. Asta nu are, niciun alt stat din Europa nu are obligația asta să facă asta anul ăsta. Drept urmare, ei nu vor face asta. Noi avem obligația prin PNRR, ceea ce este foarte bine că o avem, și eu ce îmi propun este să fim mai ambițioși, adică să reușim să trecem în fiecare județ astfel de zone. Lucru pe care, repet, în alte state anul acesta nu îl vom face. Merg mai departe. Ați spus că Ministerul Mediului nu trebuie să fie un minister al concursurilor de vouchere. Da. Dar suntem țara care a reușit totuși să accelereze de la 40.000 în 2 ani la aproape 280.000 de prosumatori, care produc în momentul ăsta 3.000 de megawatts, cam cât 3-4 reactoare de la Cernavodă. Pentru ei, Casa Verde n-a fost pomana, a fost o investiție, mulți dintre ei au făcut alte credite și au așteptat bani în 2025. Cum le explicăm lor diferența dintre vouchere și investiția strategică de mediu? De exemplu, anul acesta, discuția pe care o avem pe bugetul de la AFM este ca pe zona aceasta de fotovoltaice să alocăm niște sume pe baterii de stocare. Pentru că o parte semnificativă din aceste bugete care au fost alocate de-a lungul anilor, și am niște cifre aici, dacă vreți, putem să intrăm un pic în ele. 3 miliarde de euro în 2025, 16,4 miliarde. Bun. În momentul de față am avut 2,4 miliarde de lei fără stocare și 1,3 miliarde de lei cu stocare. Deci, practic, noi am alocat de-a lungul ultimilor ani mai mulți bani pentru mecanismele acestea fără stocare, pentru fotovoltaice fără stocare, decât cu sisteme cu stocare. O investiție strategică pe viitor, dacă vrem să continuăm acest proiect, este să alocăm stocare, adică baterii. Noi o să propunem asta la Ministerul Finanțelor. Este și un an foarte dificil. Asta este una dintre propunerile pe care le vom propune, dar va trebui să fie și aprobat, avizat de către Ministerul Finanțelor. De ce e nevoie de Ministerul Finanțelor? Pentru că aveți cel mai mare buget din istoria AFM, pe 2025, 3 miliarde de euro, execuția bugetară 18%. Ați cheltuit foarte puțin, au mai rămas 13 miliarde, sunt în conturi acolo și anul trecut existau baterii, se mai ieftine ca niciodată. Din păcate însă, anul trecut programul ăsta a fost blocat. Vă dau, dacă vreți, un breaking news. Săptămâna trecută s-au scumpit și panurile și bateriile cu 20%. Am ratat momentul cel mai prielnic pentru astfel de investiții în toamna anului trecut. Mecanismul juridic prin care sunt aprobate prin care este aprobat bugetul de la AFM este în felul următor. Mai întâi se face o listă de proiecte prioritare stabilite de către AFM, care este trimisă către minister. Noi o aprobăm sau o modificăm, e un proces întreg de negocieri. După ce se aprobă această listă de proiecte, se propune de către AFM bugetul pe proiectele respective prioritizate, care este sub forma inițierii unui HG de această dată, o hotărâre de guvern. Această hotărâre de guvern vă propune, nu dumneavoastră le spuneți cam ce priorități aveți. Bun. Evident că hotărârea de guvern este inițiată de minister, nu de AFM. Propunerea vine de la AFM. Evident că există birocrație. Haideți să o luăm pentru că există un proces de negocieri. Adică există un proces de negociere între AFM și minister, care ar trebui să fie până la urmă forma asumată și de minister. Dar nu Fondul de Mediu avizată. A tras frâna de mână la finanțarea Casa Verde și Rabla. Că ziceți tras frâna de mână, vă referiți la programelor după ce au fost anunțate anul trecut. Vă pot zice exact concret când care au fost după ce am ajuns eu la minister, care a fost toată etapa. Pe 19 august anul trecut a fost dată ordonanța 41 pe 2025. Această ordonanță prevedea practic, în mod expres, că se suspendă toate procedurile privind evaluarea proiectelor sau programelor, nu doar de la AFM, ci din toate celelalte proceduri, pentru că noi aveam problema că supracontractasem pe foarte multe linii de finanțare și nu mai aveam banii necesari să acoperim ceea ce s-a contractat și atunci discuția în guvern a fost... Pe ce linii de finanțare, la ce vă referiți? De exemplu, la Angel Salini. O să dau acest exemplu. Banii de la AFM nu sunt din buget. Ce vreau să zic este că asta a fost o decizie luată la guvern pentru toate. Deci când s-a luat decizia să se suspende toate procedurile de evaluare, asta a fost o decizie care s-a luat pentru toate proiectele. Decizia cui?
A fost o decizie de la guvern. Sunteți în guvern. Da. Cine a luat decizia din guvern? Cred că aceasta a fost o propunere venită de la MIPE, dar, repet, ea era corectă ca fond. Noi aveam un proces întreg prin care continuam să evaluăm proiecte noi, în timp ce nu aveam banii necesari să acoperim proiectele care fuseseră deja evaluate și deja plătite. Da. Și atunci, discuția a fost, haideți să vedem care sunt articolul respectiv din ordonanță. Venea și spunea, fiecare minister trebuie să vină cu un memorandum și să spună foarte clar ce face cu banii pe care îi mai are, unde îi duce. Noi am venit cu un memorandum de la Ministerul Mediului pe 16 octombrie, în baza ordonanței de urgență 41. 2 memorandumuri, de fapt, am făcut. Unul care să zică, să vorbească despre proiectele din PNRR care urmau să fie, care urmau să-și piardă banii de la finanțare, dar vorbim de proiecte care erau sub 30% în implementare. Centre de aport voluntar, fabrici de reciclare, echipamente de gestionare a deșeurilor de grajd, apă canal. Da? Toate aceste proiecte care erau sub 30% implementare, dar atenție, începuseră, deci erau deja semnate contractele și începuseră lucrările. Asta era foarte important, restul oricum au fost toate blocate. Tot ce nu s-a semnat nou s-a blocat. Reieșind că, în urma discuției cu Comisia, urma să pierdem o parte semnificativă din bani, al doilea memorandum pe care l-am propus în guvern a fost ca proiectele care erau sub 30%, dar începuseră deja să fie implementate, să poată să fie preluate de AFM. Și atunci discuția de la Ministerul Finanțelor a venit și a fost foarte cinstită. Nu aveți banii să finalizați anul acesta pentru că ne veți crește deficitul. Da. Nu putem să facem acest lucru. Noi trebuie să ne încadrăm la 8.4, ulterior ne-am încadrat chiar mai puțin. Intrăm într-o discuție destul de tehnică. Știu, dar întrebarea e tehnică. Sunteți unul dintre miniștri capabili să comunice bine pe Facebook. Da. Și aș vrea să mă ajutați să explicăm oamenilor lucrul ăsta. Decizia de a tăia Rabla, spre exemplu, a prăbușit vânzările la mașini electrice la cele mai mici cote din Uniunea Europeană. Minus 86% la vânzări. Okay. România are cea mai mare scădere a vânzărilor acolo. La fel, Casa Verde s-a oprit, foarte mulți oameni și-au luat, vă spuneam, și credite și și-au oprit aceste investiții. Asta de vorbă inclusiv cu oameni care spun, dacă mai anunță încă o dată Rabla acum, mai bine ducem toți acasă, că dacă o anunță pentru 1 septembrie nu mai vindem nimic, piața este gripată. Deci, vorbim despre niște șocuri introduse în piață. Acum, eu n-am acțiuni, nu colaborez, nu vând așa ceva, nu-i treaba mea să le țin business-urile în picioare. Dar oamenii ăștia vin și vorbesc despre lipsă de predictibilitate, pentru că anul trecut și Casa Verde, dar și Rabla, erau votate, erau aprobate și cu bani în cont. Banii ăia sunt încă acolo. Și acum aud de la dumneavoastră aceste memorandumuri prin care... Chiar au fost publice. Deci sunt publice, sunt pe site-ul de guvern. Sunt niște memorandumuri, nu sunt niște hotărâri de guvern. Avem și după ce s-au dat aceste după ce s-au dat aceste memorandumuri, s-a trecut ordonanța 72 și s-a trecut... Haideți să o facem mai simplu. Și hotărârea de guvern cu privire la buget. Simplu. Da. Uitați-vă, gândiți-vă că se uită la chestia asta. Eu sunt urmărit de foarte mulți prosumatori și nu numai. Oamenii ăștia nu sunt rău intenționați. Nu și-au pus o fotovoltaice pe casă sau și-au luat mașini electrice pur și simplu din pasiune pentru ceva anume. Chiar sunt proactivi, sunt oameni productivi. Și sunt convins că ar înțelege dacă ne explicați care e logica pentru care ați oprit programul ăsta. Ori să mai faceți execuție bugetară, adică banii au rămas în cont. Da, fondurile de la AFM permit să fie rostogolite de la un an la altul, dar ce vreți să faceți efectiv cu ele? Pentru că chiar dacă nu o să-mi spuneți că trebuie să propună AFM-ul apoi niște memorandum, niște discuții, în cele din urmă totul se va termina cu o hotărâre de guvern. Adică dumneavoastră și încă niște miniștri împreună cu domnul Bolojan va trebui să decideți. Cum faceți să luați decizia asta pe niște bani care erau acolo alocați din fonduri europene pentru fotovoltaice, baterii, mașini electrice? În primul rând, pentru cei care și-au achiziționat deja aceste proiecte. Vreau să le zic că le mulțumim tuturor că au făcut parte dintr-o schimbare de care România avea nevoie. Deci cei care și-au achiziționat deja sunt prosumatori, au investit într-o mașină electrică și acum automat nu mai produc atât de mult noxe în trafic. E clar că ne-au ajutat pe noi toți să trăim într-o țară mai verde. Asta este foarte clar. Pentru cei care voiau să facă această investiție. Știu că este un an dificil, știu că a fost un an dificil, nu avem cum să acoperim din bugetul existent și mașini electrice și fotovoltaice și proiecte de infrastructură care ne duc să creăm infrastructura de gestionare și colectare a deșeurilor, de exemplu, fără de care România va plăti zeci, dacă nu sute de milioane de lei amendă, euro de fapt chiar în cazul acesta,
Avem nevoie de o infrastructură critică care a început să fie creată. Vorbim de proiecte care sunt în implementare. Avem de ales între a da drumul la proiecte noi, oricare ar fi ele. Că vorbim de Rabla sau că vorbim de fotovoltaice, proiecte noi, da, care să fie finanțate, sau de a termina ce am început. Orice om care se apucă de ceva vrea să și termine. Eu am venit într-o situație în care proiectele începute nu fuseseră suficient de mult avansate cât să mai poată fi finalizate din PNRR. Asta este un eșec Dar asta nu nicio legătură cu Casa Verde. Nu nicio legătură și nici cu Rabla, nici cu Casa Verde. Nu sunt pe aceeași execuție bugetară, nu sunt pe același buget. Acum sunt, pentru că ordonanța de urgență 72 pe 2020. Faceți efortul ăsta de transparență. Da. Și spuneți-ne cu subiect și predicat că vreți să luați banii cu bună știință, cu premeditare, de la mașini și fotovoltaice un an de zile, ca să acoperi niște găuri pentru că s-a făcut o bugetare proastă la alte proiecte care nu aveau legătură cu asta. Dar există deja decizia luată, care este transparentă și este publică. Ordonanța 72 pe 2025. Că asta încerc să vă explic. Există deja articole expres prevăzute. Decizii luate de cine? De guvern. Adică de dumneavoastră. României. Da, o ordonanță propusă de Ministerul Mediului în Guvernul României. Da, dacă am avut de ales între a începe noi proiecte sau a finaliza proiecte existente care aveau deja șantiere deschise, de care depinde gestionarea deșeurilor în toată țara asta, depinde plătirea sau nesancționarea României cu amenzi de sute de milioane, am ales ca anul acesta să fie prioritizate proiectele din PNRR. Atenție, proiectele de care discutați dumneavoastră sunt toate doar suspendate. În niciun caz nu există, adică ele nu există. Sunt oameni care și-au luat credite ca să-și facă astfel de instalații. Banii pe Casa Verde nu au fost niciodată suficienți. Erau doar o mică parte. Apropo, mulți dintre oamenii care apeleau la Casa Verde, nu sunt un beneficiar ca să mă pot lăuda cu chestia asta, dar mulți mi-au povestit că banii îi ajutau măcar să-și adauge bateria la fotovoltaice, că slavă Domnului panourile s-au ieftinit. Pe partea de baterii, repet, anul acesta noi o să propunem către Ministerul Finanțelor, pentru că, repet, una este ce propune ministrul, alta este ceea ce... Din 13 miliarde rămase de anul trecut, cam cât să mai întorc la destinația inițială? Dar în primul rând nu e vorba de 13 miliarde. Proiectele care erau prevăzute să aibă sumele acestea erau pe niște proiecte fazate multianual. Okay. Deci nu era în niciun caz suma aceasta pentru 2025. Eu vorbesc de banii care nu au mai fost cheltuiți anul trecut, în 2025. Deci aveți în pușculița de la AFM, am 13 miliarde, deci facem cu ei. PNRR și cât mai rămâne pentru baterii. Din gesuri, anul acesta, dacă cheltuim cu tot cu soldul și cu tot cu ce se va mai vinde pe certificate anul acesta, poate ajungem la 3 miliarde. Nu există de lei. Okay. Deci nu există 13 miliarde. Dacă am cheltui ultimul bănuț și atenție, dacă Ministerul Finanțelor ar aproba asta, pentru că tu să treci că cheltui 3 miliarde, înseamnă că crești deficitul cu 3 miliarde. Ceea ce nu știu dacă vor fi... Nu va crește deficitul, pentru că banii de la FME nu sunt din buget. Sunt din fonduri europene. Nu se iau în calcul la deficit. Ba da, am avut discuția aceasta, repet, 6 luni de zile cu reprezentanții Ministerului Finanțelor, cu toate măsurile și cu toate raportările pe care au trebuit să le dea. Acum, nu știu dacă Ministerul Finanțelor ne-a mințit cu aceste lucruri, dar nu cred că avea vreun... 13 miliarde e o pușculiță foarte interesantă și care trebuie folosită. Dar 13 miliarde nu există pentru anul acesta, deci vreau doar să înțelegem, pentru GES-uri anul acesta, cu tot cu soldul de anul trecut plus, maximul care s-ar putea vinde anul acesta, ne apropiem de undeva la 3 miliarde. 3 miliarde pentru? Tot. Ce înseamnă tot? Tot ce înseamnă banii din sold care au provenit din vânzare de certificate care n-au fost încă folosiți, plus certificatele care vor fi vândute anul acesta. Maximul de certificate care va putea să fie vândut anul acesta. Deci avem 3 miliarde, cum procedăm? Păi avem 3 miliarde pe care, repet, s-ar putea ca Ministerul Finanțelor să nu ne lase să-l cheltuim nici măcar la jumătate. Depinde foarte mult dacă în calculele respective intră la analiza deficitului și înțelegerea mea până acum cu absolut toți reprezentanții de la finanțe a fost că intră și atunci de-aia anul trecut s-a dorit suspendarea acestor proiecte, inclusiv pentru a putea să salvăm o parte din deficitul care intra pe această analiză. Repet, eu nu sunt expert financiar, astea sunt informații pe care noi le-am primit în discuții cu reprezentanții de la Ministerul Finanțelor. Am ajuns să înțeleg ce spuneți acolo, pentru că mi-am petrecut zile întregi, am lucrat la un material despre cum am ajuns noi la un deficit record
Și care e treaba cu taxele și impozitele? Înțeleg gaura pe care greaua moștenire. Sunteți încă un guvern care a venit cu greaua moștenire. În afară de greaua moștenire, noastră sunteți aveți ministerul cu norocul de a avea niște bani neexecutați de la fondul de mediu. Întrebarea rămâne. Dacă Bateria anul ăsta, cam ce buget am putea să mai punem măcar pentru niște investiții de mediu? Că e fiecare dată când punem fotovoltaice, punem baterii sau băgăm mașini electrice pe stradă, ne-ați răspuns. Mai scoatem din poluarea aia. Da. Va trebui să fie un buget care să fie discutat și cu Ministerul Finanțelor, repet. Și Dar care... cât le cereți? Avem mai multe scenarii, dar nu vreau să ies public înainte să avem o discuție cu Ministerul Finanțelor. Mi se pare, da, asta zic, că din scenariile pe care noi o să le punem pe masă, avem inclusiv proiectul de baterii pe care o să... Vreți să le discutați și cu noi, cu comunitatea, dacă vreți? Că poate n-ar strica să vorbiți, că sunteți un comunicator bun. Și să discut, și dacă după ce discutăm creștem așteptările că vor fi alocate niște sume și reiese că sumele respective... Poate că oamenii ăștia sunt rezonabili. Eu am fost la niște... Păi nu, dar nu vorbim de rezonabili în sensul de dacă oamenii cu care noi am discutat sunt sau nu rezonabili. Eu nu am astăzi ce să discut în sensul în care nu avem încă cifrele care vor fi aprobate de Ministerul Finanțelor. Deci așteptați să vă dea Ministerul de Finanțe... Să vedem exact cam care ar fi din cele 3 miliarde cât se va putea cheltui. Cât vom putea să cheltuim, de fapt, cât vor fi aprobate. Și după ce avem această sumă globală, va trebui în această sumă globală 100% să includem proiectele din PNRR care au fost mutate prin ordonanță de urgență și apoi proiectele suplimentare noi, fie că vorbim de baterii, că vorbim de apă canal sau că vorbim de iluminat. Da niște date și niște cifre, visăm de pomană și o facem tot pe banii noștri în continuare, ceea ce e ok, dar măcar să știm. Dar eu sunt un om cinstit, nu vreau să dau informații care nu există în momentul de față. Ați fost un pic, la cât de bună comunicatoare sunteți, trebuie să recunoașteți că informația nu a fost suficient de transparentă. Sunt ordonanțe publice care sunt transparente. Nu sunteți genul care se ascunde în spatele birocrației. Haideți să mergem mai departe. Stați o secundă, că nu e vorba de birocrație aici. Este vorba de o situație care a fost de criză economică. Puterea de guvern înseamnă dumneavoastră cu domnul Bolojan, cu ministrul de finanțe. Sunteți o mână de oameni care trebuie să ia niște decizii grele. Da. Nu vă invidiez. Da. Dar măcar, dacă stați de vorbă, mai ales pe partea asta de prosumatori energie și vorbiți cu oamenii, dacă sunteți direct, așa cum faceți noastră de obicei, s-ar putea să primim niște răspunsuri surprinzător de proactive. Dar întrebarea este, dacă în anul 2025 s-au suspendat toate proiectele. După ce au fost anunțate oficial și declanșate. S-au suspendat toate proiectele. Să te întâlnești cu un actor cheie, cu un interes legitim să-i fie continuat proiectul pentru că asta presupune niște miliarde date în afacerile lor. Nu este practic o încălcare a deciziei luate pentru toată lumea, pentru că prosumatorii, de exemplu... Vorbesc de Asociația Prosumatorilor, spre exemplu. Bun, Asociația Prosumatorilor, care are un interes direct să fie continuat acest proiect, nu? Și care sunt legați cumva economic și de acești bani. De ce să ne întâlnim cu Asociația Prosumatorilor, de exemplu, sau nu cu celelalte? Păi nu, dar zic, de ce ar fi trebuit doar cu această asociație? Nu a zis nimeni doar cu ea. Întâlniți-vă cu cine vreți noastră. Faceți niște întâlniri în care chiar să vorbim cu toți cei implicați în povestea asta. De unde știți că luați cele mai bune decizii? A fost luată o decizie de suspendare a tuturor proiectelor pentru că pur și simplu banii. Asta este una. Dar deciziile legătură cu viitoarele proiecte, de unde știți că luați cele mai bune decizii? Pentru viitoarele proiecte, da, vom putea să avem și eu să am o discuție, dar voi avea o discuție după ce știu care este bugetul aprobat de Ministerul Finanțelor, ca să pot să știu în ce marjă pot să am discuția respectivă. Pentru că dacă Ministerul Finanțelor, de exemplu, și vă dau un scenariu, ne va aproba din cele 3 miliarde, nu știu, o treime, zicem, banii ăia nu sunt suficienți nici măcar pentru a finaliza proiectele din PNRR și atunci nu vor mai exista proiecte noi care să fie discutate cu alții. Deci noi trebuie să știm mai întâi care este bugetul pe care Ministerul Finanțelor îl poate suporta cu negocierile pe care le are Comisia Europeană, maximal pentru AFM, ca după aia să știm câți bani avem pentru proiecte noi. Deci anul ăsta aveți 2 șefi, nu l-aveți doar pe domnul Bolojan, l-aveți și pe domnul Nazare. N-aveți ales. N-aveți de ales. Hai să vedem. Mai am întrebări. Vreau să înțeleagă foarte clar. Avem niște oameni care sunt responsabili pentru noi să negocieze politica economică. Sau să nu ajungem la junk ca rating de țară, nu? Tocmai. Și în acest context, fiecare minister are o responsabilitate. Faptul că Ministerul Mediului are acest fond este într-adevăr și o veste bună, este și o responsabilitate. Trebuie să ne facem fiecare pe bucățica noastră treaba.
nu avem cum. Nu avem cum să luăm decizii de unii singuri. Sunt decizii, s-au schimbat regulile în timpul jocului, dar măcar explicați-ne de ce. Un pic mai multă transparență nu v-ar fi stricat acolo. Mai am câteva întrebări, aveți puțin timp și chiar aș fi vrut să intrăm pe asta. De ce tot vorbim despre fotovoltaice, baterii și mașini? Am vorbit despre poluare. Suntem constant în top 10 mondial la poluare. Mondial, nu mai vorbim de Europa. Da. Suntem condamnați la Curtea Europeană de Justiție. Ați luat totuși drone pentru gardă de mediu. Câte amenzi? Dronele erau luate. Da. Dar nu erau folosite. Exact. Câte amenzi se dau pentru nerespectarea oricărei forme de lege și de bun simț în orașele mari pentru poluare? Avem, pentru anul 2025, a fost un număr record de amenzi care au fost acordate per total pentru garda de mediu. Au dat 163 de milioane, dacă nu mă înșel, de lei amenzi și rata de colectare a fost de aproximativ 90%. Deci a fost o rată de colectare bună. Nice. S-au deschis de asemenea cele mai multe dosare penale, dacă nu mă înșel. Pe ce zone? Dați-mi câteva exemple de locuri unde ați intervenit. Deșeurile care erau importate în România, Okay. Mii de camioane care au fost oprite și întoarse pentru că aduceau în România deșeuri ilegale, arderi ilegale de deșeuri, partea de balastiere, discutam mai devreme, au fost făcute controale coordonate, sigur, și de garda de mediu, dar și de apele Știți că la balastiere încă merge treaba cu cash-ul, bine de tot. Am avut de voi niște piatră spartă, mi-a zis George, numai cash, dacă vrei ți aduc acum. Aici vom avea o discuție și cu ANAF-ul, pentru că și noi am auzit că există niște zone unde mai pot fi aduși pe piața legală. S-au întors pe cash, toți. Totuși, pe mine mă interesează partea de poluare. Și la marile orașe, regula e simplă. Știm că jumătate din poluare vine din sobe, centrale. Aici nu știu ce puteți face, în afară de a încerca totuși să convingem oamenii care pun orice pe foc, inclusiv în cartierele mari din București. Au fost niște ierni, avem o iarnă friguroasă, am văzut senzorii pe roșu, senzori de calitate a aerului. De-aia suntem în top 10 mondial la poluare și de-aia câți ne mor? 14.000 pe an, numai din cauza poluării? Și pierdem în medie 4 ani din viață, din cauza poluării doar aerului. Eu am mers un pic mai departe, am suprapus datele de poluare de la noi cu speranța de viață și cu restul Europei. Ecartul e de 7 ani. Deci, unele dintre măsurile cele mai dure pe care le-am luat în perioada aceasta a fost numărul crescut de controale. A fost de asemenea numărul crescut de sancțiuni care au fost aplicate. E clar că există o curbă mult mai mare de sancțiuni și de controale făcute. În același timp, este foarte clar că avem niște probleme structurale. Adică? De exemplu, pe zona de arderi ilegale, o problemă fundamentală este că de-a lungul timpului plângerile penale au fost depuse și noi până în ziua de astăzi nu știu dacă avem 2 dosare finalizate cu 2 condamnări în ultimii 7-10 ani de zile. Okay. Ceea ce transmite mesajul foarte clar că oamenii respectivi o să-și plătească amenziile, că și le plătesc. 90% rată de colectare înseamnă că și oamenii respectivi își plătesc și ei sub o formă sau alta amenziile. Li se confiscă materialul, practic fierul, ceea ce înseamnă că îl pierd din business, deci clar că suferă și partea asta, dar știu foarte clar că ei mâine se pot ocupa în libertate să facă exact același lucru din nou. Controle de noapte cu termoviziune? Avem dronele care pot să facă asta și eu cred că o să încerc. Carderele se fac noaptea, ați văzut graficele, nu? Da. E foarte Sunt zile în care în București, dacă ești pe stradă, în orice altă capitală din lumea asta, ai vedea la știri, nu ieși din casă. Știți că la un moment dat se făceau atenționări de genul ăsta în Beijing, în orașele mari din China, când depășea indicele de calitate a aerului 100, populației se recomandă să rămână acasă. Practic jumătate din timp ar să stăm acasă în București, dar nu ni se spune nicăieri asta la starea vremii, Ministerul Mediului nu iese cu un comunicat de presă sau orice fel de instituție. Cum facem? Avem platforma națională, RMNCA, calitateaer.ro. Toată lumea poate să meargă să vadă exact cum arată senzorii și când sunt senzori roșii, recomandarea care este scrisă și care apare inclusiv pe site este, într-adevăr, să nu ieșim din casă. Dar e doar o recomandare. Nu avem cum să obligăm oamenii să nu iasă din casă. Corect, deci suntem la faza de constatăm. Dar care ar fi soluția? Adică să-i obligăm pe oameni să nu iasă din casă? 14.000 de morți pe an. Nu.
Sunt două lucruri diferite. M-ați întrebat dacă le dăm mesajul clar că ar trebui să stea în casă și asta este o recomandare pe care o dăm. În mod evident nu poate să fie obligație, deci recomandare. roșu le recomandați să rămână acasă. Exact ce menționați și dumneavoastră, că este practica în toate celelalte state, există aceste recomandări care apar și pe site. Dacă vorbim însă de sancțiuni și de ce poate să facă autoritățile de mediu, repet, 2025 a fost an record pentru sancțiuni aplicate și colectarea a fost de asemenea foarte mare. La apele române în luna noiembrie, după ce am început să băgăm criterii de performanță, au fost realizate mai multe controale decât în primele 7 luni ale anului, înainte să ajung eu la minister. Deci într-o singură lună au fost controale făcute de 7 ori decât în primele 7 luni ale anului. Deci lucrurile se mișcă, dar în mod evident nu se mișcă la nivelul și la viteza la care ar fi trebuit să se miște ca să fie rezolvate toate problemele. Asta este clar. Cu toate astea, încălzirea și arderea de deșeuri nu sunt singura sursă. Am făcut o filmare de dimineață, am norocul din când în când să mă întâlnesc pe traseu cu singurul autobuz articulat de la STB. Știți că e unul singur? STB ce înseamnă articulat? E ăla lung, așa. Ok. Ia uitați-vă dumneavoastră un pic la imaginea asta. Îl vedeți? E a treia oară când îl surprind că face așa, pe DN1. E singurul. Și am înțeles că circulă. Uitați-vă, știți cum era în spatele lui? Și n-au fost niciodată amendați? Nu știți. O să mă interesez și eu să văd exact dacă le-au primit. STB-ul e la un pas de colaps, la fel ca Primăria Capitalei. Și la STB-ul, spre exemplu, are încă o grea moștenire din perioada doamnei Firea, tot felul de autobuze diesel, Euro 6, în loc să trecem direct pe electric, cum au făcut multe capitale europene, pentru că jumătate din particulele suspensii din centrul unui oraș, nu suntem singurii care descoperim chestia asta, sunt de la transportul în comun. Pentru că autobuzele care consumă diesel nu au unde să scoată particulele, că nu au unde să facă regenerare. Pe partea de transport, de trafic, trebuie să înțelegem că responsabilitatea principală este la autoritățile din local. Da. Trebuia să fie făcut un plan de gestionare a poluării aerului, pentru care România, de altfel, este inclusiv în proceduri de infringement și este analizată la nivel de Comisie Europeană. Inclusiv primăria a primit de mai multe ori, chiar și anul acesta, în 2025, amendă pentru faptul că încă nu a fost aprobat acest plan. Partea de trafic însă propune și niște măsuri care sunt de cele mai multe ori nepopulare. Haideți să vedem ce a făcut Parisul pentru a scădea... Și a rezolvat. Și a rezolvat. Dar dacă ar fi făcute aceleași măsuri în România, nu știu dacă oamenii ar accepta să fie trecute astfel de măsuri. Da. Noi am propus, de exemplu, știu că a fost la un moment dat o dezbatere din partea consilierilor generali să fie create acele zone cum există și în Paris. Zone în anumite zone cu cât te apropie mai mult de centru, să nu poți să ai mașini mai poluante de diverse grade. Și în București, în momentul în care a ajuns în spațiu public, urmează să fie creată să fie dată această hotărâre a Consiliului General, toată narațiunea publică a fost: se cresc sancțiunile, se cresc amenziile, se cresc taxele, oamenii ăștia sunt rupți de realitate, nu se știe nu putem să facem nimic ca să-i oprim și până la urmă proiectul a fost oprit în fașă, ca să zic așa, omorât în fașă. După aia ne uităm la alte state și spunem de ce alții reușesc. Pentru că în alte state proiectele astea au fost cu un narativ primite public. Cetățenii, de exemplu, din Franța, locuitorii din Paris, au votat în referendum și au decis că ei vor să fie blocate anumite artere să nu mai poată să fie folosite pentru trafic. De acord. Dacă Știți de ce au votat așa? Nu știu. Pentru că s-a făcut o campanie de comunicare în care li s-a explicat că le vor trăi mai mult. Și francezii cred că seamănă puțin cu românii la chestia asta. Și România ar vrea să trăiască mai mult, să nu mai aibă astm, să nu mai aibă copii cu probleme respiratorii, cu răcele atât de des, cu negru pe jos sau prin toată casa. Suntem mult mai expuși la fake news și la informații false. Uitați, eu, de exemplu, când am depus proiectul de ordin și am și trecut ordinul cu cantitățile, cu poluatorii care să fie monitorizați cu medii orare, nu medii odată la 24 de ore. Am comunicat public despre acest lucru. Foarte mulți oameni s-au entuziasmat și în sfârșit vom vedea datele la nivel de oră. Acum suntem în punctul de a da caietul de sarcini să fie modificat site-ul ca să fie și aplicat ordinul respectiv.
Dar am primit și sute de mesaje, să știți, de la oameni care veneau cu narative de genul: vreți să puneți taxe pe aer? Și ce o să faceți? O să ne spuneți după aia că avem cancer? Păi dar plecați voi cu Green Deal-ul vostru din Europa. Da. Deci am primit enorm de multe mesaje și din această sferă. Ce vreau să zic cu De la oamenii reali? Sunteți sigur că erau reali toți? Nu știu dacă toți, dar o parte erau. Sunt sigur. Și problema este că sunt niște narative Și ce facem? anti-UE cumva, dar care s-au legat foarte mult de zona de mediu. Ce facem este că încercăm să explicăm tuturor că, de fapt, mediul este legat de sănătatea noastră și că toate problemele de mediu care nu sunt adresate astăzi se transformă în probleme de sănătate. Fumul care iese din țeava autobuzului, din țeava mașinii, din coșul sobei, unde se duce? În plămânii noștri, unde se ducă? Ok, hai să le explicăm oamenilor că de-aia murim. 14.000 de români dispar în fiecare an în oraș de dimensiune medie din cauza poluării acesteia. Da, cu toții vrem să stăm în mașinuțele noastre, să nu ne plouă, să nu ne fie frig. Motivul pentru care eu chiar cred că e necesar să facem comunicarea asta este și motivul pentru care, de exemplu, când am ajuns la minister, m-am luptat foarte mult să salvăm 19 milioane de lei fonduri europene, de asta dată pe deșeuri, pentru că acolo erau fondurile respective, pe campanii de informare și educare. Și ăștia erau bani pierduți. Nimeni nu se preocupase să-i folosească, că li se părea așa un lucru foarte puțin important să acceseze banii ăștia și noi am făcut tot ce a ținut de noi ca să-i salvăm. Anul acesta vom lansa una dintre cele mai ambițioase campanii de comunicare, informare, educare pe zona de deșeuri. Okay. Pe risipă alimentară, pe compost, pe refolosire, reciclare, pe scăderea plasticului de unică folosință. Acolo au existat banii ăștia din fonduri europene. Dacă noi găsim orice fel de finanțare care ar putea să fie dusă și pe zona aceasta de calitate a aer, vom fi primii care vom accesa aceste fonduri. Calitatea aerului implică și mirosul. Sunt o grămadă de oameni care se plâng de mirosul gropilor de gunoi mai mult sau mai puțin legale, plus că zona asta de groapă de gunoi devine și la noi ca în Italia o afacere de familie. Da, este problema pe care noi o avem este că gropile de gunoi dețin monopolul. Deci ele sunt, dacă se închid astăzi, dacă o groapă de gunoi dintr-un județ se închide, de fapt județul respectiv sau județe chiar limitrofe nu mai au unde să ducă gunoiul. Da. Și este un sistem în care, în mod evident, actualii oameni care dețin gropile de gunoi pun foarte multă presiune și fac foarte multe jumbușlucuri să nici nu se deschidă alte gropi de gunoi. Adică dacă se încearcă deschiderea unei noi gropi de gunoi, apar tot felul de situații în care se cumpără terenurile respective, se trezesc cu niște proteste în zonele respective, se depun niște avize ca să blocheze totul. Și asta este o situație cumva la nivel național, pentru că oriunde te-ai uitat, gropile de gunoi, în marea majoritate a cazurilor, nu respectă legislația de mediu, motiv pentru care au și primit amenzi usturătoare anul acesta. Dar e un cartel al gropilor de gunoi în România? Nu știu dacă între ei se înțeleg ei între ei. Problema este că e clar că cine are monopolul și deține puterea într-un anumit județ face tot posibilul și are banii și resursele necesare să nu se mai deschidă alte astfel de grup de gunoi în alte județe limitrofe, astfel încât ei să aibă un șantaj. Pentru că ei astăzi asta fac. Ei șantajează practic populația. Ei vin și spun: n-aveți mai mult decât să ne faceți decât să ne dați amenzi. Dacă ne dați mai multe amenzi, noi le plătim pentru că avem banii respectivi, dar să ne suspendați autorizația și să ne opriți activitatea nu puteți, pentru că dacă faceți asta, ați oprit colectarea de gunoi pentru județe întregi. În cele mai multe localități, costul cu gunoiul este mult mai mare decât orice alt cost. Și s-a dublat. Partea de gunoi este o problemă foarte, care se simte foarte mult. Pe exemplu, la mine în Corbeanca a apărut dintr-o dată o taxă de gunoi menajer. Nu suntem singura localitate de genul ăsta. Nu mai aveți foarte mult timp. Sunt sigur că asta cu gunoi o să rămână o problemă. Pe partea de gunoi, ce o să facem în perioada următoare va fi, din punctul meu de vedere, o analiză punctuală care n-a mai fost făcută până acum, și anume să ne uităm la cine plătește de fapt sancțiunile. Pentru că noi la nivel european ajungem să plătim sute de milioane de euro pentru că nu se face colectare sau nu se face reciclarea la nivel... Nu? Da, exact. Amenzi pe care noi le plătim. Adică fiecare român plătește niște zeci de euro pe an din buzunarul propriu, din taxele și din impozitele pe care le plătește. Pentru că nu se fac anumite măsuri la nivel local în anumite orașe. Nu mai poate să meargă lucrurile în felul următor. Adică
noi va trebui la un moment dat să legăm de amenzi și cine are responsabilitatea reală. Nu mai putem să plătim noi toți difuz aceste amenzi, pentru că sunt, nu știu, eu am văzut inclusiv declarații ale unor primari care vin și spun mândri, la mine în comună sau la mine în localitate nu se colectează separat, nu se reciclează, pentru că eu nu cred că trebuie să plătească locuitorii mei costul acestor colectări sau Așa a fost reciclări. și la noi. La Corbeanca noi am avut o mare groapă ilegală de gunoi la marginea comunei, pentru că primăria nu voia să streseze locuitorii înainte de alegeri cu colectare selectivă sau să ducă la vreo groapă de gunoi. Se cară de luni de zile de acolo. Problema e că toți plătim. Chiar și oamenii din Corbeanca plăteau în situația respectivă, doar că în loc să plătească doar ei, plătem noi toți. La mine, da. Și noi, până la urmă, va trebui să ne întoarcem, să ne uităm punctual care sunt orașele pentru care noi plătim aceste amenzi. Care sunt orașele pentru care plătim, de exemplu, amenzi că nu au trecut planurile de management pe poluarea aerului. Apropo de poluarea aerului în oraș, ar mai fi lucruri foarte simple care se pot face. V-am arătat autobuzul de la STB care umblă trilulilu de luni de zile cu motorul praf. Că n-au altul loc. Nu au motor, nu au piese de schimb și așa mai departe. Dar ce facem cu șantierele? Acum deocamdată e doar noroi. Când se usucă și șantierele de la noi sunt majoritatea șantierelor deschise, nu au niciun fel de protecție la praf. Am fost și în alte țări. Am fost inclusiv în țări, teoretic, din afara Uniunii Europene, în care se puneau inclusiv sprinklere pentru a, să stropim să nu se ridice praful. Drumul Național 1 nu mai e negru, știți, este maro de la șantierele de metrou. De dragul metroului o să mai stăm așa încă 2 ani cu praf în aer și cu noroaie pe drum? Teoretic ei încalcă legislația, pentru că și avizele care au fost date în momentul de față au fost date cu măsuri care sunt convinsă că cuprind și rezolvarea problemelor de care ziceți. Camioanele alea ies pline de noroi pe roți și nu le oprește nimeni. Nu există nicio mașină de poliție care să-i tragă pe dreapta și poliția poate să-i oprească. Da. Ce să încercăm să facem noi în perioada următoare, pentru că vreau să mă asigur că controlele încep să fie făcute în timp real și cât mai aproape de oamenii și de nevoile lor. Eu vreau să lansăm anul acesta o platformă de plângeri care să poată să fie făcute de cetățeni direct în platformă, cu poză, cu locație și să ne spună, uite, aici se întâmplă, se încalcă pe legislația și să fie răspunse direct în platforma respectivă și să primească acces instantaneu și autoritățile din subordine, dar să vedem și noi care este situația pe fiecare dintre situațiile, din plângerile respective. Să avem o situație centralizată la nivel de minister. Cred că va trebui să avem această platformă, la mână pentru a crește încrederea cetățenilor în instituții, 2 pentru a vedea dacă cu adevărat sunt tratate cu prioritate și cu seriozitate aceste plângeri, pentru că astăzi ministerul nu are o vizibilitate. Noi nu știm cum sunt tratate, de fapt, plângerile venite de la cetățeni. Dar se vede cu ochiul liber. Sunt o grămadă de fabrici astea de beton, la ieșire de acolo, sute de metri pe drum, îi știi că de acolo a plecat o betonieră. Cum știi? E o dâră mare de beton sau de ciment proaspăt de foarte multe ori care a curs pe acolo. Lângă șantier este plin de noroi și de praf. Nu putem să dăm vina doar pe mașini sau doar pe sobe. Sunt și șantierele astea și odată ce se va usca... Da, va fi praf în aer, practic. De fapt, despre asta vorbim. Deci, repet, lucrul pe care vrem să-l facem anul acesta este punctual să lansăm această platformă pentru cetățeni și cred că asta este și un mesaj bun de încheiere pentru oameni și anume va fi anul acesta un an în care vrem să lucrăm alături de ei. Da? Eu cred că lucrurile pe mediu... Cu poliție și de registru auto român pentru controlele astea la poluare? Ar fi bine, da. Pentru că nu trebuie să le rezolvăm pe toate, doar pe alea 3, cele mai grave. Ei, da. Ar fi foarte bine să vrea toate autoritățile, dar noi putem să răspundem, sau cel puțin eu, în calitate de ministru, pot să răspund pe măsurile pe care le implementez în autoritățile din subordine. Acum n-am stabilit cam cât credeți că o să mai fiți la post. Teoretic 2 ani, practic nu știm. Niciun ministru nu știe când preia mandatul. Dar ce pot să zic este că lucrez într-un ritm mult mai avansat. Ce vreți să rămână nouă noastră? Asta voiam să știu la final. Vreau să rămână reforma Rom-Silva. Vreau să rămână niște criterii de performanțe puse pe zona de control, care să fie mult mai greu de dat înapoi sau măcar să poată să fie folosite ca a arăta, uite, înainte se făcea asta, acum nu se mai face. Și vreau să rămână proiectele din PNRR, care să se finalizeze și să le avem trimise pentru că sunt
e o nevoie cruntă de ele. V-aș mai fi întrebat o întrebare bună, dacă mai suportați. Ultima. Aș fi vrut să vă întreb mai devreme, dar n-am vrut să încep de la chestia asta, că s-ar putea să sună un pic controversat. Cum vă simțiți într-un guvern în care sunteți una dintre cele 2 femei? 3 acum. 3. Că mai este și doamna, adică avem acum o doamnă vicepremier. Așa. E dificil, dar cred că există foarte multă nevoie de exemple de femei la masa deciziei care să crească cumva și ideea asta că e normal să fie femei la masa deciziei. Eu primesc sute de mesaje în fiecare zi cu privire la faptul că n-ar trebui să fiu, de fapt, în minister, ar trebui să fiu acasă, la cratiță. Ar trebui, deci este la ordinea zilei. Și sunt foarte mulți oameni supărați când zici lucrul ăsta. Deci, dacă nu zici nimic, le dai dreptate. Dacă zici ceva, următoarele comentarii sunt, mamă, ce se victimizează. Da. Nu sunteți singura care vorbește deschis despre lucrul ăsta, că în Parlament misoginismul e maxim. Nu sunt singura, pentru că e reală această problemă. Și nici nu am cum să fiu singura. Cred că toate femeile care sunt oneste cu ce au trăit în Parlament sau cu ce trăiesc în Parlament, nu au cum să zică că nu există acest fenomen. Pentru că pur și simplu e la ordinea zilei. Adică noi am primit replici misogine, sexiste, faptul că primești inclusiv mai puțină putere informală, negocierile pe care le porți, faptul că funcțiile care sunt date cu putere reală sunt mai degrabă date pentru bărbați, nu femeilor. Proiectele care sunt trecute sunt mai degrabă a liderilor bărbați care primesc automat mai multă putere informală și atunci au și puterea mai degrabă să-și negocieze propriile proiecte. Sunt o grămadă de temele care țin de drepturile femeilor, care sunt întotdeauna marginalizate și trecute la și altele. Orice este mai important pe această planetă, pentru Parlamentul României mai puțin de discutat de drepturile femeilor. Și de fiecare dată când aduci subiectul ăsta, este privit ca și cum este un subiect de niș, adus de cineva care, când totuși reprezintă nevoile la 50% din populație. Și nu doar, în cazul acesta este relevant, dar mi se pare interesant o statistică, majoritatea țărilor care au pus mai multe femei în funcții de decizie la nivel executiv, au mers mai bine din punct de vedere inclusiv economic. Economic, da. Pentru că există această idee greșită, cum că doar bărbații pot să țină țara în ordine, când în ultimii 35 cam noi am fost majoritari acolo, în Parlament și în Guvern. Mulțumesc mult că spui asta. Da, e important să se înțeleagă că poate să fie performanță făcută și cu femei în pozițiile respective și că există foarte multe femei competente care ar putea să aducă mult bine României dacă doar ar fi lăsate să implementeze măsuri. Eu zic că nu ar trebui să fie lăsate care să vină ele și să te lupte. Că avem un exemplu de împotriva dezinformării, comunicare directă. Tocmai de aceea vreau să vă încurajez în continuare să comunicați, dar faceți acest efort totuși să explicați când mutați banii dintr-o parte în alta. E singura chestie pe care... Mulțumesc. În primul rând vreau să mulțumesc mult pentru interviu. Știu că deciziile pe care le-am luat pe zona aceasta sunt niște decizii care poate nu sunt atât de populare. Și chiar mulțumesc pentru un interviu obiectiv și cu multe întrebări foarte pertinente, la care m-am bucurat să pot să răspund. Suntem aliniați 100% pe ideea că trebuie să fie comunicare cât mai multă posibil. Încerc să fac cât mai multă comunicare, dar uite, sunt bune și momentele acestea, genul ăsta de interviu. Încă n-am avut curaj să vă întreb de pompe de căldură, să știți. Ați auzit de pompele de căldură? Așa, ce s-a întâmplat cu pompele de căldură? N-avem. Ați văzut vreo statistică europeană la pompe de căldură? Căutați România acolo. Ok, nu avem pompe de căldură și ne trebuie un proiect la AFM cu asta. N-ar trebui? Păi ne trebuie, dar nu știu cum să mai facem rost de bani. Deci, vă înțeleg și... Eu mă uit de la mine de acasă, peste drum la vecinii mei și nu pot să mă duc să zic la omul ăla, bă, nene, nu mai pune lemne de pe foc și cu noi. Că nu-și permite, trebuie să-l ajutăm cumva să spargă soba aia veche și să o înlocuiască cu ceva. De preferință ceva care să nu scoată fum. Dar despre asta poate mai vorbim. Corect. Mulțumesc mult de tot. Și eu mulțumesc pentru timp. Am depășit chiar timpul pe care mi l-ați alocat inițial. Mă bucur că v-ați făcut timp. Încă o dată, întrebările nu au fost date înainte și mă bucur pentru acest efort de transparență.
Dacă se uită și prosumatorii, măcar acum știm. Și vestea bună este că vom mai avea discuții împreună cu reprezentanții Ministerului pe zona asta de cum facem să facem mai mult curent fără fum. Că de fapt asta e toată miza, nu? Avem nevoie de mai multă energie ca să nu mai fim săraci energetic, printre altele. Încă o dată îi mulțumesc, doamne ministru, vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.